Salutare și bine venit din nou pe canal! Astăzi vă vom prezenta o nouă mașinuță, un Renault Clio 1.5 DCi cu legendarul motor care nu consumă mai nimic. Salutare, salutare! Vrei să afli în continuare cum se prezintă mașina aceasta după 3 accidente, după 22 de ani și după 230.000 de kilometri? Rămâi aproape! Vom afla câți bani a intrat în mașină, câte piese a schimbat, câte ore de manoperă și câți nervi mai are Alex după atâta mentenanță la mașina asta. Vrei să afli cât a costat mașina asta la momentul achiziției? Îți dau un indiciu, peste 500 de euro și sub 1000 de euro. Așa videoclip nu ai mai văzut, așa prezentare nici pe atât. Astăzi o să-ți prezint toate detaliile despre mașina asta. Aici am scris fiecare cost al pieselor, cât a costat mașina la momentul achiziției. Iar spre final o să facem o concluzie să vedem, merită o astfel de mașină chiar și în 2025 după 22 de ani de la data fabricării? Hai să-ți prezint câți kilometri are mașina. Acum că crezi sau nu crezi că-s reali, asta e la alegerea ta. Să vedem. Noi reseta acum înainte să-i arăți. 226.826 la momentul filmării. Eu fiind primul proprietar, mașina avea în jur de 150.000 de kilometri, acum 6 ani când am achiziționat-o. Stați până la final să aflați prețul la care am luat-o. Iar eu am achiziționat-o de la Dani în jur de 190.000 de kilometri în 2022. Și dacă toți sunt în mașină, să vedem ce e și sub capotă. Primul indiciu pe care îl vedeți, lipsește capacul de la motor. Unde este? Unde este? Cu siguranță nu este pe motor, deoarece e un impas care îl prezintă capacul, ridică în mers joja de ulei, de aici. Așa că am renunțat la el, cu toate că este un motor gălăgios. Capitonajul acesta insonorizant își face treaba de minune. Acum să nu avem prea mari așteptări, 1,3 euro, fără filtru de particule din fabrică. Are EGR. Da, are EGR, dar din ăla de tehnologie veche. Cum v-am spus și în clipul anterior, motorul îl păstrez murdar, la fel ca și la Ford, să se vadă că nu sunt scurgeri de ulei și așa mai departe. Alex a făcut astăzi un sacrificiu, a spălat mașina înainte de filmări, dar după cum se vede sunt minus 2 grade afară. Ninge din nou, ca și în clipul cu Fordul, iar mașina se poate vedea. Motorul este de 1.5 DCi, Euro 3 cum am spus, 4 cilindri, 4 pistoane, distribuția este pe curea, bineînțeles schimbată. Accesul este destul de facil pe partea din față, laterale nu vreau să intru în detalii sau în spatele motorului. Hai să vorbim despre fiabilitatea acestui motor. Cât de fiabil de la o scară de la 1 la 10 ai considera acest motor? Păi din moment ce s-au pus și pe Mercedes-urile A-Class noi, ți-am răspuns cu o altă întrebare la întrebarea ta. O să vă spun, eu și Alex suntem două personalități diferite de oameni. Eu am avut mașina asta, cum am spus, în jur de 4 ani și peste 40.000 de kilometri. Am schimbat 2 burdufuri, pe la un injector s-a prelins ca la mine și a fost schimbată șaiba aceea de jos și am schimbat un senzor, cauciucuri și cam asta a fost tot. Alex, preluând mașina, nu e de acord cu mine că i-am dat mașina într-o stare foarte bună. Haideți să ascultăm și părerea lui. La momentul achiziției de la Dani, el a precizat că mașina este într-o stare bună. Nu am fost de acord cu el, așa că o să aflați în episodul de astăzi lista cu piesele care le-am schimbat și accesorii, cauciucuri și așa mai departe. Să nu lungim prea mult video-ul, scoate agenda. Să scot agenda. Oare unde am pus-o? Agenda fiind de 3 ori mai mare ca și cea de la Ford, nu mi-am căput în buzunar, deoarece și piesele sunt de 3 ori mai multe. De început o să prezentăm piesele ce le-am schimbat, iar la final o să aflați prețul pieselor pe care le-am schimbat, prețul de achiziție al mașinii și cât este totalul, mașina plus piesele schimbate. Începem cu distribuția, care conține curea, pompă de apă și întinzători. Ia cât am demontat să ajung la distribuție și încă nu-i gata. Încă n-am ajuns la ea. La momentul achiziției, adică în 2022, prețul a fost de 317 lei. După ce am schimbat distribuția, motorul se mișca haotic, a trebuit să schimb suporții de motor, adică 3 suporți. Dreapta mașinii, sub baterie stânga mașinii și cel de jos din spate spre cutie. Suportul din dreapta 214 lei, suportul din stânga 33 de lei și cel din spate 90 de lei. Aici țin să fac o precizare, am mai cumpărat un suport, cel de la cutie, care l-am schimbat de 2 ori pentru că bucșăraia din el era în formă de cruce. Mare diferență nu a fost, a ținut vreo 2 luni, s-a stricat din nou. Iar cel nou deja are peste 1 an, bucșa fiind plină, nu mai face joc în cutie și ține mult mai mult. Continuăm cu
rola de la alternator, care a costat 133 de lei, cureaua de accesorii 58 de lei, iar aici țin din nou să fac o precizare, contează prețul cureilei, pentru că prima dată am comandat una mai ieftină, făcea ca toți dracii, după aia am luat una de firmă, care a costat de 3 ori mai mult, dar nu mai sună la fel de tare, adică deloc. După aceea, continuăm cu rolele. Zgomotul a mai scăzut, dar se auzea în continuare din zona accesorilor. Am continuat cu rola întinzătoare, care a costat 95 de lei, după aceea rolă de ghidaj 244 de lei. Taie așa, laterală. Sper să înregistreze telefonul. Deci bate și scârție. Am schimbat și ștergătorul din spate, care a costat 35 de lei, adică lamela asta. Am schimbat și brațul, deoarece era rupt, a costat 27 de lei. Continuăm cu bara de direcție stânga-dreapta, 84 de lei. Brațe, la fel, stânga și dreapta, 242 de lei. Țin să precizez că amândouă sunt la prețul de 242 de lei. Bielete, 38 de lei, la fel amândouă. Burduf, bară de direcție, la fel amândouă 20 de lei. Capete de bară, 36 de lei, dreapta 35 de lei stânga, soclul acesta de iluminare pentru număr 32 de lei. Ne mutăm din nou la roțile din față, planetarele fiind sparte, cea din dreapta a costat 484 dreapta și 482 de lei stânga. Când am dat jos planetarele, bineînțeles că a curs și uleiul din cutie. Am zis că nu îl refolosesc având 21 de ani la momentul schimbării planetarilor, am pus un ulei nou, tot ELF, bineînțeles. Au încăput 4 litri la 168 de lei. La venirea iernii sau toamnei târzii am schimbat și bujiile, 4 bujii 120 de lei. Și să vă zic și care sunt prețurile unui schimb de ulei și filtre. Ultimul care l-am făcut, să fie cât de cât actual. Eu zic că la o mașină de buget contează foarte mult și aspectul ăsta, nu? 4 litri de ulei, 109 lei, filtru de aer, 39 de lei, filtru de polen cu carbon activ, 75 de lei, filtru de combustibil, 117 lei, filtru de ulei, 19 lei. Și ceva foarte interesant de precizat, toate fiind pe MAN. Am văzut la mașina aceasta, la schimbul de filtre, văd că ai destul de bun accesul față de alte modele, adică filtrul e aici. Filtrul de aer, bineînțeles, v-am arătat, este aici. Filtrul de ulei, filtrul de combustibil, filtrul de polen aici, fiind toate foarte accesibile și la îndemână. Nu ca și la BMW, de exemplu, pentru filtrul de combustibil, trebuie să dai jos blindajul, aflându-se între scaunul de la șofer și scaunul de la pasager față. Acești doi suporți de carcasa filtrului de aer, 18 lei amândoi, pentru a nu se mișca capacul. Acest furtun de admise l-am căutat pe toată România, l-am găsit doar la 1500 de lei pe original, iar mă și bâlbâie pentru că nu mi-a permis să dau atâția bani pe un furtun. L-am cumpărat de pe AliExpress, bineînțeles, la 30 la 19 dolari, adică 145 de lei, diferența fiind la cer la pământ între România și China. Iarăși, o foarte mare bătaie de cap. Am avut un joc de volan tot mai mare, deja parcă eram la bordul unui vas de croazieră cu cârmă. Deci virai volanul undeva la 45 de grade și nu se întâmpla nimic. Nu se întâmpla nimic. Stăteau. Cum are? Deci învârt de volan și nu se mișcă. Oh, poc. Prima dată am să caut în dezmembrări, nu mi-au plăcut cum arată crucile cardanice, care două cruci cardanice pe axul de la volan și am zis că merg pe unul nou, dacă a ținut 21 de ani, fiind schimbat anul trecut, am zis că cel nou să țină măcar jumate și l-am luat original, deoarece numai original l-am găsit. Țineți-vă bine, original Renault la prețul de 925 de lei. 4 anvelope noi de iarnă, 916 lei. Am mai luat și 2 anvelope de vară, 458 de lei, tot debit. Am luat doar 2 pentru că n-am mai avut buget la câte piese am schimbat. 2 urmează să iau anul acesta. Îl felicit pe Alex pentru că a schimbat toate anvelopele și a luat o marcă ieftină, dar bună. Eu, spre o deosebire de el, am cumpărat niște anvelope noi Linglong, pe care le-am folosit 20.000 de kilometri, iar după aceea n-am mai avut niciun grip. Cei din Maramureș că știu drumul virajat cu serpentine. Afară era o vreme cam ca și aceasta. La un viraj mai puternic, mașina a făcut spinning de 2 ori și era să mă opresc în parapet. Deci cumpărați anvelope bune, chiar dacă mașina are 50 și ceva de cai și chiar dacă are sub o tonă. Am revenit din nou în fața mașinii cu mânușă ca și Michael Jackson. Nu să facem moonwalk, ci să vă reamintesc că motorul are doar 57 de cai, am uitat să precizez. Iar acum o să trecem la niște piese din dezmembrări. Macaraua de la geamul din stânga, 150 de lei.
Și uite, așa a început și pandemia de coronavirus. Continuăm cu aripa. Dreapta față, 150 de lei, tot din dezmembrări. Dacă vine să credeți, a fost roșie la momentul achiziției. Aici nu avem schimbări de culoare ca la Ford. Am dat-o cu un spritz kit sau cum se numește, nu știu sigur. Crund. Iar după care am dat cu spray la culoare, achiziționat de pe internet undeva la 40 de lei, 2 tuburi de spray. De când am schimbat clanța, vorbim despre altceva. Puteți vedea videoclipul în descriere cu clanța. Am schimbat și aceste 2 butoane de acționare a geamurilor electrice față, tot din dezmembrări, în jur de 100 de lei. Țin să precizez aici, foarte important, la Renault Clio nu poți să pui butoane aftermarket că ți arde siguranțele, iar dacă pui alt cod față de cel original nu funcționează, așa că trebuie să folosești același cod. Că altfel le luai de pe AliExpress. Da, exact. Iar mânerul acesta 50 de lei, în jur de 50 de lei de pe AliExpress. Electromotorul 407 lei. Puteți vedea videoclipul recent în care am demontat jumătate de mașină pentru a lua jos pe cel vechi și a-l pune pe cel nou. Am schimbat și cheia de contact, deoarece am scăpat-o pe scări de mai multe ori și s-a dezmembrat. Aceasta este tip briceag, foarte bună în România, deoarece românii sunt obișnuiți cu briceage, cuțite, topare și așa mai departe. A costat 400 de lei. Bucșa levier la cutia de viteze, țineți-vă bine, 6 lei. Mai mult, bineînțeles, costa manopera. Antigel plus apă distilată la momentul achiziției am schimbat 67 de lei. Oglinda de pe partea stângă, cu oglindă, carcasă, 96 de lei. Înainte să dau mașina lui Alex, am fost la un polish de faruri. Pe atunci nu aveam trusa mea cu polimer. Îi mulțumim lui Alex, celălalt Alex Loi, pentru polishul de faruri. Nu se vede, dar sunt foarte clare acum, mașina e foarte murdară. Și am terminat cu lista lungă de piese. Haideți să închidem și capota să nu aducă ghinion. Dotări la această mașină. Bec în portbagaj cu LED la atingere. Plafon de Rolls, n-are mașina asta. Chedere duble suplimentare. Model accident. Insigne cu TDI, plus 10 cai putere. Dotări interioare, lipsă aer condiționar, lipsă oglinzi electrice, lipsă piele pe volan, dar foarte important, comenzi audio în spatele volanului și radio, buton de închidere a mașinii. Nici ăla nu mergea când ți-am dat mașina. L-am reparat și acela. Uitați că avarele nu funcționau când ți-am dat mașina cum merg? Nu. Deci avarele sunt aici adiționale. Avem puțină uzură la scaune. Păreri pro. Să lăudăm puțin mașina. Primul lucru, consumul, care este de neegalat. Hai pe partea asta altă să-ți arăt, că vorbeam de consum. Deci, rezervorul are 45 de litri, am parcurs 845 de kilometri și rezervorul mai are încă o linie jumătate. Deci consumul cu 2 persoane în mașină ar fi de în jur de 4 în afara orașului, un mix de 4,5-4,7 și oraș sub 5, undeva 4,7-4,8. Încă o părere bună am despre spațiul interior, în față, bineînțeles, foarte mare spațiu. 2 persoane pot călători chiar foarte lejer. Deci mașina e foarte micuță. Alex, tu ce înălțime ai? 1,86 m. Deci se poate vedea cum stau aici. Deci că ești în Rolls. Exact. Falurile fiind foarte înalte, ajută foarte mult pe timp de noapte ca și vizibilitate. Mulți mă blițează și la mașina aceasta și la Ford, crezând că merg cu faza lungă, dar de fapt merg cu scurta, bineînțeles. Contează foarte mult înălțimea farului, părerea mea, deoarece la BMW farurile erau mult mai lungi decât în alte, iar pe timp de noapte era foarte proastă vizibilitatea, cu toate că și acelea aveau polish făcut la faruri. Da, dar aveai Angel Eyes. Degeaba aveam Angel Eyes dacă îngerul era orb. Păreri pro, în continuare. Nu sună rugina, sună plasticul. Aripi de plastic, bineînțeles. Cum stă la tablă mașina aceasta? Cum se prezintă după 22 de ani? Mașina aceasta, după cum se poate vedea, nu are rugină. Nu ronțește rugina la ea ca la alte modele VAG din anii aceștia. Știi ce e dubios? Pe Logan s-a pus aceeași motorizare. Interiorul asemănător, dar tabla e mult mai slabă pe Logan ca și pe Renault. De ce oare? Deoarece Renault este făcut în Franța, iar Dacia la Mioveni. Iar mașinuța asta am văzut că a fost produsă și în Turcia și în Spania, dar cred că modelul sedan, cel simbol. Păreri contra. Spațiul din spate este foarte accesibil pentru persoanele înalte. O să vă și arăt.
Ai încercat niște lecții de contorsionism înainte să intri aici. Bineînțeles. Dar scaunul din față este dat foarte în spate ca să încapă aici, iar nu mai încape nimeni în față. Eu m-am pus pe locul pasagerului, am 1,93 înălțime, vedeți cum stau, și hai să vedem în spate destrăbălează. Stau cu capul lipit de plafon, gâtul mi l-am micit, genunchiul meu este între scaunele din față, adică ar fi în coastele șoferului, iar genunchiul meu drept stă destul de relaxat, dar stau cumva pe două locuri. Deci mai mult de o persoană în spate, nicio șansă, părerea mea. Eu aș spune că mașina asta e destinată posesorilor mașinilor sport, deoarece are două locuri. Bineînțeles că este foarte accesibil și la ieșirea din locurile spate. Încă un minus, ușile foarte mari, iar în parcări trebuie să ții de ușă la coborârea și intrarea în mașină, altfel risc să dai mașinile parcate în lateralul acesteia. Dacă vreți să rabatați scaunul pasagerului, ați dus la Seat, se ridică șezutul ca să poată intra cel din spate. Aici se rabatează numai atâta. Spătarul. Deci spătarul. Deci e mai greu să accesați locurile din spate. Încă un mare minus, la fel ca și la Ford, ușa de la rezervor. Pentru a deschide capacul rezervorului ai nevoie de cheie. Este destul de deranjant, dar la mașina aceasta pui să alimentezi, așa că nu e foarte deranjant. Încă un mare minus, oglinzile au reglare manuală și nu au încălzire în ele. Și pe timp de ploaie sau iarna e un mare dezavantaj, părerea mea. Hai să te întreb cum este în timpul mersului. În timpul mersului până la 80-100 la oră este destul de ok, relativ ok, iar peste 100 la oră, ca la modelele Dacia, trebuie să strigi unul la altul. Deci am văzut că ți-ai pus microfon la valieră ca să te poți înțelege cu pasagerul în timpul condusului. Este adevărat? Este adevărat, foarte adevărat. Hai să vedem portbagajul cât este de spațios. Portbagajul este destul de încăpător, dar nu ca și la Ford. Un plus care acționarea portbagajului pe el, nu ca la Ford din cheie sau din buton. Încă un minus, că suntem în spate, ștergătorul l-am schimbat de 2 ori și nu este înconvoiat după modelul lunetei și nu șterge până sus, se poate vedea exact până unde șterge. Asta e un defect de fabricație. Încă un mare minus pe partea de senzori este varză mașina, la fel și ca și stopuri. Am lucrat de mai multe ori la stopul drept, pe partea de semnalizare, frână, am avut probleme pe partea electrică, la fel pe senzorii de airbag, probleme pe partea electrică, am demontat scaunul din dreapta, am remufat cablurile. Am văzut că la acest model și la volan este o fâșie care e tot de la airbag și aceea se rupe și atunci rămâne activat. La modelul acesta am văzut că nu, dar majoritatea mașinilor au service plus airbag aprins în bord. Am avut probleme doar cu senzorii de airbag și cu căblăria în mare parte, senzor și căblărie. Suspensia raportată la puterea mașinii, adică 57 de K, este destul de ok, nu putem compara cu cea de la Ford, care am spus că îmi place cel mai mult. Este destul de rigidă comparativ cu aceea, dar comparativ cu alte mașini e relativ ok. Hai să te întreb acum pe partea de servisare, cum noi punem și clipuri de mecanică pe canal. Am văzut, cum ai spus și tu, că uleiul, filtrele și chestiile foarte ușoare se schimbă relativ repede și ușor. Dar pe partea asta altă de subansamble mai complicate, cum a fost electromotorul, distribuție, cât de greu se schimbă la o mașină Renault? Comparativ cu Ford, puțin mai ușor, dar nu la toate piesele. Electromotorul a avut o surpriză neplăcută, că pe dedesubt nu aveai loc de planetara dreaptă, galeria de evacuare și baia de ulei. Iar pe deasupra trebuie să demontezi cum s-a văzut în videoclip. Urmăriți și pe acela, toată partea din stânga mașinii, pentru a avea acces în spatele motor, plus furtunuri care le-am desfăcut și am pierdut antigel, a trebuit să le completez cu antigel, iar pe partea de brațe, punte față, punte spate, pot să zic că e foarte ușor de servisat comparativ cu alte modele. Hai să vedem cum arată interiorul după 22 de ani și 260 de km, 230 de km uzură. Începem prima dată cu volanul. Este un volan fără piele, cum a precizat și Alex. Nu are semne mari de uzură, schimbătorul iar arată impecabil pentru vârsta lui și kilometri respectiv, dar scaunele, din păcate, au unele semne clare de uzură. Mașina fiind din 2003 are airbag-uri laterale pe scaun, un mare plus. Da, scaunele sunt destul de uzate, dar două scaune ca și acestea sunt în jur de 200-300 de lei în dezmembrări, în stare foarte bună, deci nu contează uzura lor fiind atât de ieftine achiziționate din dezmembrări. Plus că n-ai folosit nicio husă, niciun material de protecție. Nu sunt adeptul huselor,
pe volan, scaune ca și toți taximetriștii. Am revenit la părerile pro. Materialele bordului fețelor de urs sunt foarte solide și de calitate. Puteți vedea și în clipul în care am demontat fața de ușă pentru a schimba clanța exterioară. Materialul de pe bord fiind unul destul de moale pentru segmentul ăsta de preț al mașinii, iar pe partea de jos un plastic foarte tare și rigid care ține în timp. Un lucru destul de deranjant, pedala de accelerație este foarte aproape de cea de frână, iar dacă porți un număr mare la picior, până ce te obișnuiești cu mașina, risci să când calci accelerația să calci și frâna, la fel când calci frâna să calci din greșeală și accelerația. Deci oglinda asta a avut de suferit, mergeam cu un jur de 70 la oră, când de pe contrasens, un Mercedes mai vechi, o familie numeroasă, nu știu, stătea pe telefon, povesteau și mi-a intrat pe banda mea, dând oglindă în oglindă, încă dacă ți apropie Alex, se poate vedea chederul cum a suferit din cauza impactului. Dar, cum a spus și Alex, oglinda este ieftină, deci atât a fost tot impactul primului accident. Hai să trecem la următorul. Precizează că nu ai schimbat-o, cu toate că este ieftină. Deci, precizez că am schimbat-o, dar mergând la mare în concediu cu mașina, am dat într-un stâlp când am dat cu spatele și am spart oglinda și am dat mașina lui Alex. Puteți vedea, și aici a fost un desen, pentru că am frecat-o și aici când am dat cu spatele. Era în jur de 6 dimineața, eram mort de răcit, în concediu, deci se iartă. Al doilea accident pe care l-a suferit mașina aceasta este această aripă dreapta față. Fiind în incinta unui supermarket la cumpărături, mașina era parcată, iar un șofer de BMW a dat cu spatele și s-a oprit direct în această aripă. Bineînțeles că a spart-o, am schimbat-o și aceasta. Eram oprit la semafor, mai erau încă vreo 4 sau 5 mașini în coloană în fața mea, iar un individ cu o mașină de firmă, mă uitam în retrovizoare și dintr-o dată văd cum se apropie, nu știu, a stat pe telefon, direct în bara spate a mașinii a intrat. Hai să vedeți pagubele. Aici a fost lovită și atât de sub puteți vedea lovitura în sine. Alex a pus niște chedere suplimentare pentru că era condens în mașină și cred că când o spăla intra puțină apă, dar s-a rezolvat cu niște chederi și lipici. Mașina merge în continuare. După cum am promis la începutul videoclipului, acum o să vă prezentăm prețul pieselor plus prețul de achiziție al mașinii, totalul adică. Scrieți în comentarii care credeți că este prețul total, prețul mașinii plus prețul pieselor care a intrat în aceasta. Să vedem care este cel mai aproape de adevăr. Și acum să vedem pe telefon exact calculul care l-ai făcut. Calculul matematic este aici. Prețul de achiziție al mașinii 3800 de lei plus prețul pieselor este puțin peste 11.000 de lei. Asta în 6 ani. Cu tot, cu ultimul, acum n-ai pus schimburile de ulei pe care le-ai făcut, numai ultimul schimb care l-ai făcut acum recent. Am pus doar ultimul schimb de ulei, deoarece prețul pieselor în timp de 3 ani de când au crescut, ca să fie de actualitate. Am mai schimbat chestii minore, cum ar fi duzele de la șprițitoarele de parbriz, care mi-au adus aminte acum, au fost în jur de 3,50 bucata, pare mi se. Deci chestii infime. De pe AliExpress. Pornim cu dieselul la drum, dieselul vechi, care e destul de gălăgios, dar te obișnuiești repede cu el. Mașina are doar 5-7 de cai, dar poți să-ți faci treaba cu ea. Am fost și în exterior, la drumul mai lung, tot așa 2 persoane. Am vrut să vă spun, eu când am deținut mașina am fost cu ea la mare, am fost pe Transalpina, Transfăgărășan și chiar a urcat acele serpentine, cu toate că are doar 57 de cai. Da, bun, accelerează un pic să vedem cum trage un diesel cu 57 de cai. Deci acum nu ești alb, așa-i? Nu, aproape un 75%. Deci 2 persoane mari, Fiecare avem 90 de kg cel în jur de puțin. 90 de kg. Suntem deja la 80 de km la oră, fără nicio problemă, pedala undeva la 70-75% din capacitate. Deci face 100 poate în vreo 14 secunde, să zic, nu? Hai să vedem acum, testând suspensia. Aici în față avem 2 speed bump-uri. Cum se simte? Să ne spui tu, că acum telespectatorii nu o să simtă. Se simte destul de bine, nu putem compara cu suspensia de Ford care o lăudam, dar față de alte mărci se simte foarte bine. Pe denivelări, de exemplu, mai scurte, se simte diferența, unde pare un pic rigidă. Spuneam că am fost pe autostradă, n-au nicio problemă. Singurul disconfort, peste 100 de km la oră, deci cu viteza legală de 130 140 la o depășire, trebuie să strigi sau să vorbești mult mai tare cu cealaltă persoană din mașină ca să te auzi. Să spunem așa, dacă circul cu 130 la oră
În ce plajă de turații stă mașina? Undeva la 3000-3100 de turații. Hai să spunem iar, să vedem și de spațiu interior, cum am spus, eu 1,93 m, uitați cum stau, bine, scaunul este dat în spate, Alex iarăși este cu scaun dat, dar nu este maxim în spate. Dar în spatele meu nu mai intră nimeni. în spate, vedem, nu mai intră absolut nimeni. Până la volan am o grămadă de spațiu, la mâini am spațiu la fel. Doi oameni giganți, cum stau într-o mașinuță mică. Și pot să zic că stau străbălat aici, Da, cu mâna și pe fața de ușă, Și la cap, ia uitați, 1,93 m și avem... și 1,86 m. Dacă cumva dețineți Renault Clio în 4 uși, scrieți, vă rog, în comentarii, spațiul din spate este la fel ca cel la 2 uși sau spațiul este mai mare? Și eu sunt curios, hai să vedem dacă ne scriu abonații. Parbrizul este foarte mare, deci e luminoasă mașina. Chiar este ușor să o parchezi, să spun așa, stâlpii sunt subțiri. Da, Nu o să ai treabă cu unghiurile moarte. E un pic ciudată senzația asta, parcă n-ai, Doamne ferește un accident, parcă n-ai așa siguranță. Mi-așa îmi inspiră poziția asta de Renault. cutia este destul de precisă după ce am schimbat levierul cutiei, bucșa levierului cutiei de viteze. Înainte, schimbarea trebuie să făcea haotic. Și am mai schimbat și suportul de motor care să... Suportul dintre motor și cutie, exact. Deoarece înainte, la o mică accelerație sau denivelare, se mișca și schimbătorul. Dar nu este la fel de precisă, nici 50% ca și la Ford. Da, bun. Cât avem la ora acum? 40 de km la oră între a doua și urcăm. O să mergem până la 100 de km la oră, că suntem în afara localității. Deci avem 100 de km la oră. Chiar nu e așa de gălăgeasă. Nu, și a urcat progresiv. A mers bine mașina și vedem că este un drum care nu e perfect și nu scutură așa rău. Scrieți în comentarii care ați rămas până aici cu videoclipul. Și acum întrebarea de concluzie. Merită banii această mașină? A fost mult? A fost puțin? Scrieți în comentarii dacă aveți alte alternative la prețul acesta. Mai bune, mai rele. După mine, eu spun că este o mașină foarte fiabilă, mai ales consumul este extrem de mic, raportând chiar și la mașini din prezent. Acum știu că este tehnologia asta hibridă, care este eficientă în oraș și consumă foarte puțin, dar gândiți-vă la manopera și la costul pieselor acestei mașini față de cele noi. Și la mașinile noi, dacă vorbeai de cele hibride, cât o să coste peste 5-10 ani, când o să fie defectos sistemul hibrid. Exact, eu nu cred că o mașină din zilele noastre o să țină 22 de ani și să se strice numai chestiile care s-au stricat la mașina asta. Plus și caroseria, dacă putem vorbi, că acum vedem, asta nu e o mașină foarte ranforsată, să zic așa, foarte sigură pentru zilele noastre, dar a rezistat foarte bine, caroseria n-are rugină, vedem o singură aripă a fost schimbată și dreptat spatele. Garda la sol este destul de înaltă. Mașina a fost și pe un off-road ușor spre mediu. Deci amândoi, și eu când am la mașina am fost și când am fost la mare, am bătut drumuri care nu erau asfaltate, ne-am plimbat și prin Cluj, iarăși tot așa pe niște drumuri în județul Cluj, nu chiar în oraș. Ne-am plimbat pe drumuri care nu erau asfaltate, deci mașina asta au văzut de toate, de aia Alex a schimbat planetare, burdufuri și tot felul pe ea. Dacă cu mașina aceasta ai merge doar pe drumuri asfaltate, nu cred că ar fi o necesitate să schimbi atât de multe piese. Sau dacă nu, ai fi ca și mine, când auzi un mic greieraș, orice, nu mai poți dormi noaptea, stă capul doar acolo. De aia v-am spus că eu sunt genul acela, dacă se aude ceva, dau muzica mai tare și lasă că merge. Doar atunci când joacă sau când chiar e enervant, atunci schimb piesa. Bine, acum nu mă refer la piesele care sunt chiar necesare, circulă în siguranță. Dar Alex, să zic, nu știu, scârție un plastic sau ceva, dă jos bordul, îl pune, îl face numai ca să fie în regulă. Deci, cum v-am spus, nu suport să văd un bec în bord, o scârțietură, o bătaie, așa mai departe. Eu cred că dacă mergeai la un service autorizat în decursul celor 6 ani să faci toată manopera pe care ai făcut-o tu singur sau cu ajutorul prietenilor sau așa, dădeai cred că de vreo 3-4 ori mai mult pe mașină. Cred că mașina asta ajungea la vreo 5.000 de euro. Sau încă 11.000 de lei manopera, cel mai puțin. mult, eu cred că mai mult, pentru că ați văzut acum în zilele noastre cât e ora de manoperă, nu ți se mai merită să mergi la un service cu o astfel de mașină, sincer, să o repari. Am o rugăminte la voi. Dacă aveți orice mașină, nu ne interesează marcă, câți bani costă, câți bani ați investit în ea și vreți să o prezentăm în stilul nostru, aduceți-o la noi. Suntem foarte transparenți, nu ascundem nimica. Dacă vă place tipul ăsta de prezentare, vă așteptăm. Care crezi că este următoarea mașină pe care o vom filma? Îți dau un mic punct. Vă rog, lăsați în comentarii să vedem cine ghicește ce mașină o să ne treacă până mâini la următoarea filmare. Alex, spune niște indicii ca să avem totuși o relevanță. Mașina este tot franțuzească, este mult mai nouă decât rablele cu care v-am obișnuit până acum.
tot motor diesel și motor mic, așa cum ne place, Tot peste 200 de km în bord, dar real, pentru că mașina a fost unic proprietar. doar exploatată pe drumuri din România. Să sperăm că sunteți curioși de ce mașină o să aducem. Vă rog, lăsați în comentarii să vedem cine ghicește. Parle în comente. Dacă ți-a plăcut acest episod și ai rămas până aici, nu-ți fie rușine, jenă, nu fi cu obrazul gros, dă un like, un subscribe, un share, arată-le și prietenilor tăi. Dacă tu ești zgârcit și nu vrei să vii cu mașina la noi, poate vor ei. O să primi hate pentru treaba asta, sigur. Dacă vrei să ne sprijini efortul muncii noastre, te rog, uite în descriere, avem 2 linkuri pe care le-am postat, de acolo vă descurcați voi. Dă-i o geană în În descriere. descriere acolo. Descriere. Bă, hai taie că am deschis ușa mai repede. Bara dreaptă a mașinii. Aripa. Este această bară. Aripa. O să le pun la final. Bine că ai schimbat mașina asta și nu poți să zici că e aripă. Aceasta. Faci că nu pot.